Salutare! În fiecare zi aflu din presă despre atacurile albinelor și viespilor devenite tot mai agresive din cauza căldurii și secetei de anul acesta. Din păcate, unele cazuri se încheie chiar tragic. Hai să vedem cum putem face o capcană ecologică cu obiecte pe care le avem prin casă, astfel încât să scăpăm de aceste insecte cel puțin deranjante. Avem nevoie de o foarfecă, bandă izolatoare și o sticlă de cola. În plus, vom avea nevoie să facem un sirop din apă și zahăr. 2 părți apă, o parte zahăr. Bun. Tăiem sticla în partea de sus. Ok. Îi scoatem capacul. Nu avem nevoie de el. Și așezăm invers partea pe care am tăiat-o, da? Deasupra sticlei. Zona de îmbinare o vom lipi cu bandă izolatoare. Deci este foarte rapid și foarte simplu. Tăiem banda. În acest moment sticla arată în felul următor. Da? După care turnăm siropul de care v-am spus mai devreme în sticlă. În acest moment capcana este gata. Ce pot să mai faci eventual este să torni și o linguriță de drojdie uscată în sticlă sau eventual puțină bere. După ce te asiguri că nu o vei lăsa la îndemâna copiilor, nu ai decât să o așezi undeva lângă locul în care îți petrești timpul liber și să aștepți. Hai să vedem dacă funcționează. După 2 ore în care nu am vânat nimic, am decis să adaug și niște bere. Iată că încep să apară rezultatele.